Salutare, stimați hackeri, și bine v-am găsit la un prim episod. Aici, alături de voi, este Curmi Fire. Glumesc, fraților, nou. Da, PUBG New State. Ce onoare să joc acest joc depravat. La propriu depravat. Upgrade to premium. Ia să vedem ce aici. Nu o să facem rost niciodată de așa ceva. Purchase to premium upgrade. Nu. Collect them all. Collect them all! Colectează toată omul ăsta! Colectează! Nu merge. Ceva, F-it. Dă-o încolo. Mergi. Bun, fraților, deci cum am zis, și surori, frați și surori, în fine. PUBG New State. Bă, deci dezamăgit la puterea 4-a, bă. Dezamăgit la 4-a, la 5-a, la 1000. Dezamăgit. Dacă o să vă zic în câteva secunde. Bun. În primul rând, hai să o luăm frumos. Ne antrenăm un pic. Totul fain frumos. Hai să-i dăm start. Bă, că acolo mi arată baterie full, dar eu am baterie mai puțină, da. O să vă arăt de câteva secunde. Uitați, am 41% și acolo mi arată că am full. De ce trebuie să stau să caute meci când mă antrenez? Why? E bine, cred că asta... gata, a găsit. Super fain. Bun. Update la joc pe care l-am. Inițial vreau să filmez Scarlet Nexus sau nu știu, orice joc mai am pe acolo. Nu mai joc Ark, îmi pac piciorul. F-it, nu mai. Am încercat, am vrut. Nu, jocul e imposibil. Vreți să vă uitați? Căutați SKI pe YouTube. Nu-i sponsorizat sau ceva de genul, dar omul face Ark. Uitați-vă la el acolo. Eu nu o să mai fac niciodată. No, scuze, mă las pe gubași. Nu bine. Ok, bun, suntem aici la zona de antrenament, avem de toate, putem să dăm cu pumnii în pereți, să ne aplicăm în stânga-dreapta, pam, pam, pam. Bun, avem aici, first person, wow, super fain. Bun, aici avem arme, ia ce avem. Aici avem veste, cele mai tari veste, dă-mi o dată pe asta cea mai bani. Bun, ok, ce mai avem pe aici? Gens de level 3, perfect, cască. Da, trebuie să caut. Bun, ce mai avem pe aici? Scopuri de 6, lunete mișto. Bun, diferite atașamente ca pe PUBG, fraților, bun, ia din ce avem pe aici. Avem first aid kit-uri de... Asta ce-s? Customization kit, opa. Avem gloanțe. Bun. Bun, ce avem? Mai multe gloanțe. Avem seringi. Unde-i seringa? Dă coace, bossule, de drogăm un pic. Așa, ca de episod. Bun, ce avem aici? Așa, bun. Deci hai să atașamente. Bun! Avem gamă variată de arme. Să vedem ce luăm. Crossbow, nu știu ce. Aici avem niște hunting rai. MK14. Groza. Bă, da, pe 90 nu avem inclus. Nu zic că nu avem pe 90. Nu zic că mor. Măcar avem VSS. Arma mea preferată. Hețo. Da. Poți stai și așa dacă vrei. Să tragi dintr-o parte, da, na. Da, văd că nu pot să încarci. N-am gloanțe, super mai. Am uitat. Bun. Vedem ce gloanțe folosește arma asta. Gloanțe de 9 mm, bossule, ce mai vrei? Bun, ia să mai avem gloanțe de 9 mm, nu. Ok, bun. Hai să vedem dacă e bună de ceva arma mea. Bun. Văd că nu avem recul. Bun, recul, în pana mea, ce vorbesc. Bun, nimic special. Cred că avem și mașinuțe. Da, avem mașinuțe. Haideți să vedem mașinile din jocul ăsta. Ia să vedem. Bine băiatul. Ia uitați boșilor. Ia uite, stai așa. Mă enervează ceva. Perfect. Salut frumoasă. Avem și baghiul. Ok, avem Dacia, bă, avem Dacia și avem și Trabant, bă, avem Trabant. Ok. Opa, Gipana, ia. Ok, bă, că avem un mare... hai să de mașinile de teren, stai așa, că acum vine ceva frumos.
Oh, da, fraților! Cyber Hunter direct! Cyber Hunter! Ai! Ia. Ok, bun. Să ne ce avem aici. Oh! Oh, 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 oh! Mai fain decât buggy-ul ăla. Opa, gagică pe motor. Dacă toți suntem aici, hai să ne distrăm și noi un pic. Bun. Sper că mai știu să conduc. A, bossule, bagă nitro, bagă, bagă, bagă. Ia, cum se vede? Super fain. Bă, da, de ce caracterul meu stă sus? Ok, ok, bun, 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 hai că prindem viteză, hai că prindem viteză. Bun. Hai de dacă tragem o liniuță. Voi puteți ce putem face pe jocul ăsta aici? Tragem o liniuță cu băieții, mamă, să mă bată tanța, cu ce vrei tu, cu motorul, cu tata, oleu. Avem și chat. Ok. Ăsta așa că mă tot duc. Stai, tată, ține motor mișca, haide sus. Haide, haide, dă-i tată cu motorul, dă-i mă cu motorul că e călzit rău. Bine, gata, m-am plictisit, hai să tragem liniuță. Bă, dar ce mișto-i motorul să mă bată tanța curată aia pe spate, deci da, e beton. Bun, haide să ne uităm o leacă și la arme. Îți, băi! No, e bine. Am avut și motor, e perfect. Bun, hai să vedem ce e aici. O cameră goală. Bă, oare putem da PvP ca pe PUBG normal? Interesant. Bă, văd că sunt într-o zonă care nu prea sunt player. Unde sunt restul? Cred că sunt la antrenamente, partea cealaltă. Bă, aici ne putem antrena chiar pe bune. Mă duc să văd dacă îmi vine cuvinte. Bun, avem diferite emote-uri, putem să salutăm, dați așa. Putem să salutăm. Putem să dăm din cap, să zicem că da sau nu, parcă așa era. Da, emote negativ, putem bate din palme și să facem chestia asta. Salut, boss! Și putem să zicem, ok, bravo, felicitări. Bun, hai să vedem ce avem aici. Bun, nu știu dacă se aude și pe căștile mele, nu știu, eu dau sonorul la maxim. Eu n-au nimic, jocul ăsta se de foarte încet. Ok, bun, avem let's go. Ok, bun. I need ammo, nu știu ce. O să mi-l customizez, o să mi-l fac eu propriu, adică nu să stau neapărat după asta. Bun. Hai să vedem la arme. Ce avem noi la arme în special pentru a ne consolida? Bun, avem revolver, așa, bun. Arma care m-a tras pe mine atenția e chestia asta. Ce ești, mă? Ești un fel de sniper. Și-a deschis picioarele. Opa! Ce dai, bă? Pe bune, poți să-și chestia asta? Nu cred. Ia. Bă, da, experiența mea cu sniper e una joasă. Wow, ce mișto arată arma. Bun, ok. Hai să rămân din asta. Da, nu se vede seringa. Deja punct pe minus. Ok. Bun, vreau o medicinală. Dăm drag o medicinală. Wow, nu se vede. Încă un punct pe minus. La patra. Bun, ia zi ce avem aici. Cu ce să înlocuim noi prostia asta de armă? N-am glonți pe ea. Bun, aș alege... nu știu să zic... hai să mă uit la SMG-uri, că la SMG-uri mă pricep. Bun, ce avem aici? Avem Pepe Bizon. Bac piciorul ăla. Bun, să fie Pepe Bizon atunci. Funcționează pe același goanțe. Bun. Bă, da, dacă mai trage ăla odată mine, jur că fac spumi. De ce iau glanțe care nu trebuie? No, deci tipul mă enervează. Da, un încărcător am consumat pe doar așa să mă răzbun. Încă am și piciorul în el. Ok, e fit. Bun, ia să dăm la scopuri. Ce avem la scopuri special? Bun,
Bun, ne dăm pe first person. Bun, am așa, scop de 6. Hai să cercăm scopul ăsta. Hopa, nene, iau, bă, direct Cyber Hunter, ești nebun. Super, scuze băiatul, ne pare rău dacă te-am rănit, I'm sorry. Bun, ce avem aici? Da, să le ia drăcia pe ăla. Ok, scop de 2, ia scopul de 2, ia scopul de 3. Bun, acum hai să le probăm. Equip. Nu da drop, mă, equip. Ok, bun, SDM. Wow! Bă, e interesant, adică ce pot să spun, e... Bă, deci ăla mă enervează, du-te în PN-ul meu, marș acasă, Outlast! Du-te, iau pe mama! Așa. Bun, ce avem aici? Equipment, scop de 3, ia să vedem cum arată scopul de 3. Bă, arată pur și simplu foarte interesant. Ia să vedem cum se pune scop. Opa! Acceptabil, nu pot zic că nu. Bun, stai, scuze. Mai avem un scop, scopul de 6, equipment. Bă, da, scop de 4 nu avem? Da, așa să, eu cum stăpâzi și o aleac. Nu vă spărați, nu? Bun, este ce avem, este aici. Opa! Cred că asta e bun. Bun. Scop de 6, scop de 4. Bun, uite aici. Și scopul de 8 e pentru sniper. Bun, este. Ho, stai frate! Uț. Ia. Ce scop este? Bă, ăsta e 6. Da, mă, 6. Este, punem asta de 4. Oba! Bă, arată interesant, ce-i drept. Interesant. Ia să vedem cum arată. Bă, nu e cea mai bună alege pe care am făcut-o. Bă, dar lasă-mă pace, copil copsat. Lasă-o moartă. Interesant. Bun, avem ținte. Hihi. Hai să ne distrăm un pic. Bă, dar nu mai trage, copil sedat. Da. Luat arnie zostea. Poți dau PvP cu asta? Nu pot să dau PvP. No, jocul ăsta e handicapat. Evit. Bun. A, bă, ia glanțele alea. Ce hacker Jesus tot faci? Ok, vin. Da. Da. Ok, bun, deci ne putem pune pe ciuși, putem să ne dăm într-o parte. Clasic PUBG. Auto, stai. Bossule, nu știu ce să... Ok, dacă țin pe aia... stage, stake. Este single. Wow, direct sniper, bossule, direct sniper. Ce mai vrei? What? OMG. Auto... what? Ok. Auto, bun, deci are doar două poziții. Deci auto și cu... Bă, interesant chestia asta că îți spune automat... dacă vedeți în partea mea dreaptă, sus acolo unde sari, este o chestie, când apeși direct, se pune singură. Și când încarci, se reduce. Bun, hai să vedem ce mai avem pe aici. Wow, câte ținte, tată. Ce avem aici? Ok, mai nimic. Ok. Bă, aici ar merge să fie pus niște snipere direct pe NF-ul. Dar, nu știu, ne descurcăm și așa. De ce nu cade? Gata. Ok. O să modific eu controlul mai mult dacă pot. Dacă nu ai. Cât e 50 de metri. Deci pe 90 meu la 50 de metri e ok. Acolo sunt 100 de metri. Popa nimerește pe ăla. Da, dacă era player acum cred că mă dobora pe mine. Super fain. Bun, ce să mai vedem în acest joc? Momentan este doar de prezentare. Episodul cu jocul va apărea, nu știu, mâine, poimâine. Nu promit nimic. Ce avem aici? Bă, da, ce face chestia asta? Că tot nu știu. Ios. Aha. Ok, am înțeles. Stai așa. Trebuie să învăț cum. Ios.
Ok, hai să vedem dacă merge ceva. Ok. Bun. Ok, bun. What? Stai. M-a gradat fratele meu. Ok, am înțeles. Ok, l-am upgradat și acum merge mai bine. Ia să îl punem pe single. Spang. Deci pentru asta e medkit-ul ăla pentru arme. Ok, bun. IQ 200. 150 de metri. Hai să vedem. Spang. Opa, arma mea trage cu bolta. Bă, da copil se da, nu mai trage mine. Aoleu, bă, da, se dați mai sun. Scop de 8. Atât. Pot, bine. Este. Oho. Putem face ținta mai mică, mai mare? Noi. Bă, cazi. Stai că ai țintă normal, ok. Bun, mai încercăm. Soldat cu cap. Aia nu cad, just for fun. Sau pur și simplu stă așa. Ok, cred că pur și simplu stă așa. Pot să sar? Da, pot. Ok, hai să mergem la ei. Bun, 50 de metri, 150. Ihi. Mori! Perfect. Ihi. Hățul profesoral, hăț, hackerul. Facem ravagii pe PUBG New State. V-am zis, videoclipul o să apară mâine cel puțin. Sau oricum, cred că după ce trece sezonul ăsta, că de obicei primul sezon. Bă, da, chiar nu cade, bă. Bă, nu cade, ce hacker, Jesus. Ok. Hai fit. Bă, fraților, cam atât cu ce spus, dacă vă plăcut, nu uitați să abonați dacă nu ați deja. Cred că m-a pus pe start, da. Bă, harta arată cam așa, adică nici nu știe ce, adică poți să faci oarecum un fel de cursă, să te întreci cu nebunii și toate cele, dar na. Camera. Opa! Stai așa, că deja devine mai interesant. Mă ocup eu în off-camera. Ok, fraților, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu știu, momentan acest PUBG, nu știu, nu cred că îi demn de aplauze momentan. Cred că o să mai dureze ceva până să filmăm jocul ăsta, dar eu zic că momentan este ok pentru toată lumea de față. Da, așa. Este ok, bine. Ok, fraților, vă salut. Hai pa!